dragi, la nou episod din vlogul meu. Astăzi am liber și o să merg în oraș și o să vă iau cu mine. Mergem să-mi fac un mic tatuaj. Îmi doresc de mult și acum cred că a venit momentul. Am emoții foarte mari, nu știu cum o să iasă, dar sper să fie bine. Da, am liber astăzi și o vreme foarte crudă. Ieri a fost foarte cald și am trebuit să lucrez și acum foarte frig. Să vedem ce urmează. Haideți cu mine! Aici un magazin de păpuși. Magazin. House. Ce frumos! Deci de făcut unghii. De făcut unghii. Aici de ne-am plecat noi în excursie. Ce mă enervează drumurile astea așa mici. Dar e mai mișto decât să fie ca în România, drumurile mari și mașinile mici. Pe aici vine mașinile mari și drumul mic. Aici este la ei un fel de second hand. Nu e mare lucru. Bun. Să traversăm. Și o să ne oprim la Commerzbank. Bun. Închis. Da. Am emoții. Dacă nu o să fie bun, nu o să fie, nu știu cum vreau eu, și o să fie o... Aici. O să cum. Săptămâna trecută am fost să ne facem tatuaj, dar nu a fost nimeni acolo. Acum sperăm să și reușim. Uitați în ce fructe și legume amărâte au ăștia. E singurul lucru de care... Uai, cred că trebuie să mergem înăuntru să ne uităm, să vedem ce au că-s multe. O să amărâne, nu-s ca în România, cu gust și cu... Vine poliția și ne ia toată marfa. Păi poate sunt ca militar, poate sunt forțele NATO în Germania. Ok, ne apropiem. Nu mi-o că... Dragilor, am ajuns, am emoții mari, dar, na, sper să fie bine. Urați-mi noroc ce vreau să-mi fac. Dacă nu o să fie cum vreau eu și dacă o să fie prea gros sau o să dea urât sau nu știu. Dar trebuie să fiu sigură dacă îmi fac tatuaj, eu așa zic, nu? Că după aia cu el mor. Dacă mă mai îngraș și se deformează fluturele sau dacă slăbesc și rămâne un fluture, nu știu, cu riduri. Na, vedem noi. Cred că merge și scos, dacă este. Câteva sute de euro? Da. Vlad nu vrea să fie vlogăriț, așa mi-a zis. Să mă lasă pe mine, toată atenția să vină la mine. Să vină la mine. Bun, costă 80 de euro. Deși cineva cu care e colega mea de lucru au zis că nu costă atât de mult, că
costă 20 de euro. Asta a venit vreo 80 de lei. Până încolo îmi spune că e de la 70 de euro în sus. Da. Deci costă 80 de euro. Mi-am luat bluza asta cu motive românești. Să știe naibii că suntem români. Când încolo ne întreabă italieni. Bun, dragilor, suntem aici. I-am spus tipului ce vreau să îmi fac. Iar acum m-a lăsat să mă gândesc care dintre ele. Ia uitați-vă și voi și spuneți-mi dacă am făcut o alegere bună. Vreau fluturi, cum am mai zis. Și asta e frumos. Și asta cred eu. Dar nu știu. Și m-am hotărât să-mi fac ăsta de aici. Sper să se vadă. Vedem cum iasă. Uitați ce mișto este aici. L-am făcut, l-am ieșit gata și sunt foarte fericită că a ieșit atât de frumos și de minunat. Da, să vi-l arăt. E urât acum. Este un fluture foarte, foarte frumos. Acum am o folie peste și cremă și stau să aștept să și nu a fost destul de scump pentru că nu știu. Să nu fiu dezamăgită din prima. Am după aia cât o să mai îmi fac. Dacă o să mai îmi fac. Da. Înapoi la Vlad să-și plătească ce are de plătit. Cred că s-o deschis. Și apoi o să mergem înapoi acasă. Să vedem ce facem. Trebuie să mai facem cumpărături. Alea. Da. Poate vă luăm. Acum aștept să fac mașina Vlad, să o curețe. Da, și eu stau. Și mă doare mâna de la tatuaj. Cum mă simt așa ca un copil mic care se plânge și e nemulțumit. Nu sunt mulțumită. Dar nu știu dacă e normal. Uitați. Ești așa de la piele pentru că respirăm. Și da. Și acolo totul închis. Nu. E asta apă și nu știu dacă este ok pentru culoare. Că apoi o să se șteargă, mă gândesc eu. O să iasă din intensitate. Da, și s-ar trebui să dau cu apă pe el. Mi-a zis nenea ăla să mă dau cu Bepanten cu cremă pe ea vreo 2 săptămâni. Dar nu știu cum o să lucrez eu cu mâna asta așa. Pentru că e greu. E greu să lucrez. Da, dar curăță și eu vorbesc cu voi aici. Mi se pare o scuză bună ca să faci vlog. Faci vlog ca să nu curăț mașina. Așa să faci când o să trebuie să te gătesc. Gătește tu că eu trebuie să filmez și așa. Da. Și am fost și să mă vopsesc, vreau să îmi deschid culoarea. Dar tantea aia nu a vrut, a zis că îmi stric părul, că părul meu e sănătos. De fapt nu a vrut. Mai degrabă că e sănătos, bine că mi-a plăcut și că mi-a zis. Decât să mă duc acolo și să ias cu el sârmă în cap, să fiu nemulțumită, să plâng o viață întreagă că mi-am stricat eu frumusețe de păr. Mai bine că mi-a zis. Nu pot să zic că nu e ok. Dar nu știu. Voi ce ziceți? Să-mi schimb culoarea? Vreau mai deschis, vreau așa un blond lupui. Blond alb. Să vedem.
că nu pot să și filmez în tot și să învârt. Da, și mi-a trimis, asta se vede. Se vede ciudat. Da, cataloage, chestii care e pentru mine, pentru parfumuri, cu reducere. Da, multe cataloage în general. Cam atâta. Da, să spunem și n-am făcut mare lucru, doar am mers și n-am putut să filmez totul acolo pentru că este, nu se poate. Doar un pic mi-a făcut tatuajul. Dar s-a filmat și eu visam că o să filmez, că nu o să mă pun acolo, că nu o să mă facă, că nu o să... Da, că o să plâng și o să zic că vreau la mama. Da, dar na, din păcate nu. Da, se vede mai bine acum cu telefonul ăsta, că am început să filmez. Primul episod l-am făcut cu telefonul meu. Acum filmez cu telefonul lui Vlad. Momentan n-am cameră, nu să filmez cu camera, filmez doar așa, să vedem. Doar îmi fac pe asta ca un hobby. Ca un hobby, nu o să nu fac așa încă foarte profesional, cu camere și cu... Hai dragilor, tocmai ce am ajuns acasă, o să merg să fac baie, să fac curățenie un pic, mâncare, iar trebuie să gătesc ceva. Și n-a dus încă o zi din viața aceasta și din vlog, al doilea episod din vlogul meu.